Cred că în mintea mea am crezut că aceea e femeia cu care îmi voi petrece viața. E o persoană foarte, foarte specială, e plină de iubire și veselie și are un simț al umorului extraordinar. Căsnicia îndelungată a lui Barry Gibb cu Linda Gray a cucerit inimile la fel de mult ca stilul său caracteristic și cântecele cu Bee Gees. La bine și la rău, dragostea lor a perseverat. Cu toate acestea, mulți au speculat despre viața privată a lui Barry și a soției sale din cauza legăturii dintre ei în ciuda iubirilor veșnice. Adevărul despre căsnicia lui Barry Gibb a ieșit acum la iveală. Mulți au fost șocați când Barry a dezvăluit detalii mult timp ascunse despre viața sa și despre soția sa. Veniți alături de noi în timp ce aflăm aceste secrete și vedem acest duo extraordinar într-o lumină nouă. Primii săi ani și ascensiunea spre faimă ar trebui rememorate înainte de a aprofunda secretele sale de mult timp păstrate. Născut în insulă Man, Barry Allen Crompton Gibb a venit pe lume pe 1 septembrie 1946 la casa de maternitate Jane Cruickle a lui Douglas. Familia Gibb provenea din Manchester, Anglia. Hugh și Barbara Gibb au fost părinții săi. Există un amestec divers de strămoși englezi, irlandezi și scoțieni în arborele genealogic al lui Barry. Hugh Gibb Sr., bunicul lui Barry, s-a născut în 1892 în Lanarkshire, Scoția, iar Leslie Evans este sora mai mare a lui Barry. Moartea nefericită din copilărie a celui mai mic frate al tatălui lui Barry a inspirat alegerea celui de-al doilea prenumi al său, Allen. La o vârstă fragedă, Barry și-a început drumul spre lumea muzicii. Barry era pasionat de muzică deoarece tatăl său era baterist. Succesul său ulterior în industria muzicală a fost puternic influențat de această experiență formatoare. Deși faimosul inventator a fost inițial Samuel Crompton, al doilea său nume Crompton a fost ales pentru a comemora unul dintre strămoșii familiei sale, Sir Isaac Crompton. Barbara a rămas acasă pentru a avea grijă de Barry și Leslie Evans, sora mai mare a lui Hugh Gibb, în timp ce Hugh cânta ca baterist la mai multe hoteluri din Douglas. Ca orice familia Gibbs a avut parte de suișuri și coborâșuri de-a lungul anilor lor de formare în Douglas. Un accident care i-a afectat grav primii ani a avut loc când Barry avea în jur de 2 ani. Barry, mereu curios, a întins odată mâna și a răsturnat un ceainic fierbinte pe care Barbara îl punea pe masă. După ce a suferit o arsură gravă din cauza ceaiului fierbinte, a petrecut aproape 3 luni la Spitalul Nobles însănătoșindu-se. Primii ani din viața lui Barry au fost caracterizați de o atmosferă familială grijulie și de grija acordată de mama sa în ciuda acestui eveniment traumatic. Familia Gibb și-a schimbat viața în 1949 și s-a stabilit în noua lor casă de pe St. Catherine Drive, numărul 50 în Douglas. Această mutare a fost importantă deoarece a marcat începutul unei noi ere pentru familia Gibb. Frații Gibb, gemenii mai mici ai lui Barry, Robin și Maurice, au fost primiți în familie mai târziu în acel an pe 22 decembrie 1949. Familia Gibb a fost extrem de bucuroasă să-i primească pe gemeni, iar Barry a câștigat 2 frați mai mici cu care să-și împărtășească copilăria. Întrucât gemenii Gibb erau încă bebeluși, familia s-a mutat din nou de data aceasta la Smedley Cottage în Spring Valley, orașul Douglas. Au stat în noua lor casă câțiva ani, iar Barry, care era încă destul de mic la acea vreme, a continuat să se dezvolte normal. Barry a început școala oficială la școala Braddon pe 4 septembrie 1951, la doar câteva zile după a 5-a sa aniversare. Pentru Barry acesta a fost un moment de cotitură semnificativ în cariera sa academică. Familia Gibb s-a mutat din nou în 1952 de data aceasta într-o casă din Williston la adresa 43 Snell Road. În următorii 2 ani, familia Gibb a locuit aici, iar Barry și-a continuat educația la școala primară de pe strada Tinwald.
Barry era pregătit pentru o nouă provocare academică când a împlinit 7 ani în 1953. Un moment de cotitură în dezvoltarea sa intelectuală a avut loc odată cu înscrierea la școala de băieți Desmond Road. Barry și frații săi au fost sprijiniți de familie în acești ani de formare pe măsură ce se adaptau la mediul lor în continuă schimbare. O altă mutare majoră pentru familia Gibb a avut loc când Barry era pe cale să împlinească 9 ani de data aceasta din Douglas la Manchester. Odată cu această mutare, Barry a părăsit confortabila insulă Man și a intrat într-un oraș aglomerat, marcând o schimbare majoră în viața sa. Mutarea într-un loc nou a fost dificilă pentru Barry, dar nu a pierdut niciodată din vedere dragostea sa pentru muzică. Barry, spre deosebire de majoritatea băieților de vârsta lui, era puțin interesat să se joace cu jucării sau cu alte forme convenționale de divertisment pentru copii. Dimpotrivă, pasiunea pentru muzică îl consuma în întregime. Spunem ceva nou despre Barry și soția lui și spunem cum și-a început oficial cariera muzicală. Binter a descoperit cunoștințele specifice. Angajamentul extraordinar al lui Barry Gibb față de muzică a început de la o vârstă fragedă. În timp ce majoritatea copiilor de vârsta lui ar fi fost încântați să se joace cu jucăriile lor sau să participe la alte activități tradiționale din copilărie, Barry avea în vazor o carieră în muzică. Încă de mic băiat, dragostea sa pentru muzică a strălucit și și-a dedicat viața cântatului și instrumentelor. Când Barry s-a împrietenit cu alți băieți pasionați de muzică, a pornit într-o aventură muzicală serioasă. În loc să se angajeze în activități tipice copilăriei, cum ar fi jocurile video sau ieșirile cu prietenii Barry, frații săi gemeni mai mici, Robin și Maurice, și o mână de prieteni apropiați, au ales să se concentreze pe talentele lor muzicale. Au stat împreună, au cântat și au visat la înființarea propriei lor trupe. Barry, frații săi și mai mulți prieteni au creat o trupă de skiffle numită The Rattlesnakes în 1957, când Barry avea 11 ani. Skiffle, un stil care combina jazzul, bluesul și folkul, era foarte popular în Regatul Unit în acea perioadă. Barry a fost principalul cântăreț și chitarist slide al trupei The Rattlesnakes, Robin și Maurice, adăugând vocea și chitara acustică. Paul Frost și Kenny Horks, doi prieteni din cartier, au contribuit și ei la voce. Când Barry și frații săi au vrut să fie muzicieni, tatăl lor a fost de acord. El le-a văzut potențialul și a fost bucuros să-i ajute în atingerea obiectivelor lor. Prima lor reprezentație publică a avut loc într-un teatru mic în decembrie 1957, acompaniați de tatăl lui Barry. Ideea inițială era ca grupul să se sincronizeze pe muzică, ceea ce era o activitate populară printre tinerii locali de atunci. Din păcate, nu totul a funcționat. Plănuiau să pună un disc delicat de 70 și 8 de rotații pe minut, dar acesta s-a stricat în drum spre locație. Spectacolul lor planificat de playback a fost ruinat de această tragedie neprevăzută. Băieții au fost în schimb forțați să cânte live, fără a beneficia de o piesă preînregistrată. Această circumstanță, care inițial părea a fi un impediment, s-a dovedit a fi o întorsătură norocoasă a evenimentelor. Barry, Robin și Maurice au profitat de situație atunci când au fost forțați să cânte live. Spectacolul lor live spontan a fost foarte bine primit de public, iar ei au oferit o prestație uimitoare. Barry și frații săi au fost inspirați să urmeze o carieră în muzică după ce au văzut reacția entuziastă a publicului și au dat seama că au un dar unic pentru compunerea de cântece. Drumul lor muzical a atins un punct de cotitură în timpul acestui eveniment.
Le-a oferit lui Barry și fraților săi încrederea de care aveau nevoie pentru a-și continua carierele de cântăreț și actor. Au reușit să-și lanseze cariera în muzică datorită popularității acestui spectacol. Datorită comentariilor încurajatoare și emoției de a cânta în fața unui public. Barry și frații săi au continuat să-și perfecționeze abilitățile muzicale și să lucreze pentru a-și atinge obiectivul de a deveni muzicieni profesioniști. Dar a putut acest grup să-și mențină succesul în timp. Pentru a afla continuații, să urmăriți. Trupa a trecut prin diverse schimbări în mai 1958, la scurt timp după primul lor concert de succes. În timp ce restul trupei continuau, Barry și frații săi au refuzat să se lase opriți de această înfrângere, inspirați de reacția pozitivă la prima lor reprezentație și de dragostea lor comună pentru muzică, ei au persistat în urmărirea obiectivelor lor. Experiențele timpurii cu Rattlesnakes au fost semnificative în determinarea carierei lui Barry Gibb. Incredibilă lor carieră muzicală a fost modelată de obstacolele pe care le-au depășit, precum discul stricat, și de victoriile pe care le-au savurat, precum spectacolul live triumfător. Cei trei frați Gibb au decis să înființeze o nouă trupă după destrămarea trupei Rattlesnakes. O schimbare majoră în viața fraților Gibb a avut loc la aproximativ 3 luni după destrămarea trupei Rattlesnakes, întărindu-le dedicarea pentru crearea de muzică profesională de înaltă calitate. Și-au schimbat viața și s-au îndreptat spre Brisbane, Australia, hotărâți să facă o diferență prin muzică. Frații Gibb au început să cânte în cluburile locale din Brisbane, unde au cucerit publicul cu interpretările și armoniile lor emoționante. Timp de aproximativ 2 ani s-au concentrat doar pe dezvoltarea abilităților lor și perfecționarea interpretărilor. După multe eforturi l-au întâlnit pe Bill Good, un jucător important în scena divertismentului din zonă, iar carierele lor au luat avânt. În 1960, fraților li s-a oferit oportunitatea de a cânta la circuitul local Redcliffe Speedway de către Bill Good, care a fost captivat de talentul lor natural și a recunoscut imensul potențial al performanțelor lor. Bill Gates, prezentator radio în Brisbane, a fost o altă persoană pe care i-a prezentat. Legendarul nume BG, care a ajuns să fie asociat cu trupa lui Barry și a fratelui său, a fost de fapt ideea lui Bill Gates. Acesta a simțit promisiunea în melodiile inovatoare ale trupei și a fost captivat de originalitatea lor. De îndată ce și-au schimbat numele, frații Gibb au început să atragă multă atenție din partea fanilor muzicii. Au cântat în stațiuni luxoase de pe coasta Queenslandului și au avut apariții în emisiuni de televiziune. Carierele lor au luat avânt după ce Barry i-a trimis lui Cole Joy, un jucător important în scena rock din Australia, câteva dintre compozițiile sale. După ce i-a văzut pe frații Gibb cântând, Cole Joy a fost atât de fascinat încât i-a ajutat să obțină un contract de înregistrare cu filiala casei de discuri a festivalurilor Leiden Records în 1963. Ascensiunea meteorică a fraților Gibb către faimă în industria muzicală a început în 1960. Au atins statutul de vedetă după lansarea unui album de debut extraordinar. Carierele lor au ajuns la o răscruce după 10 ani de succes în continuă creștere. Drept urmare, drumurile celor doi s-au despărțit temporar, iar Barry Gibb a urmat o carieră solo în muzică. Frații s-au împăcat și au continuat să compună muzică populară împreună mult timp după separare. Dar s-au confruntat cu o ultimă despărțire și asta a fost tot timpul petrecut împreună ca grup. Averea netă a lui Barry Gibb este estimată la peste 140 de milioane de dolari datorită carierei sale remarcabile. Cariera sa solo, succesul în producție și succesul cu Bee Gees au contribuit la averea sa enormă. Datorită ascensiunii meteorice a Bee Gees către faimă și a carierei lor muzicale fructuoase, Barry a acumulat o avere considerabilă.
Soția lui Robin Gibb Duina a primit cea mai mare parte a averii sale la moartea acestuia. Copiii săi din relații anterioare au primit o parte din restul de 25 milioane de euro. Enorma avere pe care frații Gibb au acumulat-o ca urmare a muzicii lor este reflectată în moștenirea lui Robin. Din fericire, căsnicia lui Barry pare să meargă la fel de bine ca și munca sa. Totuși, ce secrete ascunde soția sa? Continuați să urmăriți pentru a dezvălui toate faptele. Începutul poveștii de dragoste dintre Barry Gibb și Linda Gray a fost un eveniment mistic pe care nu-l va uita niciodată. Barry a fost vrăjit de farmecul Lindei din momentul în care a pus ochii pe ea. În relatarea lui era ca și cum ea l-ar fi fermecat lăsându-l fascinat și convins că ea era cea cu care ar trebui să-și petreacă restul vieții. În ciuda trecerii a mai bine de o jumătate de secol, afecțiunea lui Barry pentru Linda este neclintită. Căsătorindu-se cu ea, și-a ținut jurământul pe care și-l făcuse cu mult timp în urmă, iar povestea lor de dragoste este o inspirație pentru toți cei care îi cunosc. Barry și Bee Gees au intrat într-un an de cotitură în 1967, anul în care și-au început aventura împreună. În acel moment, statul Massachusetts al trupei Bee Gees ajunsese în vârful clasamentelor Billboard și trimitea undă de șoc în întreaga țară. Într-un efort de a-și continua carierele muzicale, Barry și Bee Gees s-au mutat în Anglia după succesul inițial. În septembrie 1967 au fost invitați să participe la faimoasa emisiune TV britanică de muzică Top of the Pops, o onoare venită în această perioadă palpitantă. De cealaltă parte a Atlanticului, Linda Gray tocmai câștigase Miss Edinburgh și trebuia să prezinte aceeași emisiune Top of the Pops în care ar fi trebuit să participe și Bee Gees. Chimia dintre Barry și Linda a fost palpabilă din momentul în care s-au intersectat în timpul emisiunii. În timp ce emisiunea era în desfășurare, Linda Gray a observat că Barry se tot uita la ea. Intensitatea evenimentului a fost amplificată atunci când tovarășii ei au atras atenția asupra interesului evident al lui Barry pentru ea. Cu o licărire de încredere, Barry s-a apropiat de Linda după concert și a invitat-o la un ceai. Povestea lor de dragoste a început cu acest act inocent de prietenie. Spre deosebire de cei 21 de ani ai lui Barry, Linda avea doar 17 ani. Barry a întâlnit-o pe Linda când era din nou necăsătorit, în ciuda faptului că mai fusese căsătorit odată la frageda vârstă de 19 ani. Prima lui căsătorie se încheiase. În cei 3 ani care au urmat, dragostea dintre Barry și Linda a devenit mai puternică. În această perioadă și-au aprofundat înțelegerea unul față de celălalt și au pus bazele unui viitor prosper ca și cuplu. S-au căsătorit în 1970 ca urmare a iubirii lor nemuritoare, respectând jurământul pe care Barry și-l făcuse din momentul în care a văzut-o pe Linda. Căsnicia lor lungă și dăruirea neclintită a lui Barry față de Linda sunt o dovadă a apropierii și iubirii dintre ei. Povestea lor de dragoste este o sursă de inspirație care a început cu o apariție aleatorie la televizor și care s-a transformat într-un parteneriat de lungă durată. Căsătoriile între vedete sunt cunoscute pentru dificultatea și efemeritatea lor, dar cea dintre Barry Gibb și Linda Gray este un exemplu exemplar în acest sens. S-au căsătorit în elegantul Keston Hall din Londra în 1970, ziua în care Barry împlinea 24 de ani. Povestea lor de dragoste a început acolo. Au început o aventură comună de iubire, râsete și vise care avea să dureze o viață întreagă în ziua aceea. Fiul lor Ashley atestă după mai bine de o jumătate de secol că dragostea lor este la fel de puternică ca la prima întâlnire. Ashley susține că sentimentele intense de dragoste dintre Barry și Linda au existat dintotdeauna, demonstrând că legătura dintre ei este la fel de puternică acum ca atunci
când erau mai tineri. Mai multe lucruri importante au dus la căsnicia reușită a lui Barry și Linda, care la rândul său a format relația lor de durată. Stevens a născut în 1970 și trăi la 3 ani după ce s-au căsătorit. Așa cum tatăl lui Barry a avut un impact profund asupra lui și a fratelui său, tot așa Barry a devenit un exemplu pentru proprii săi copii. Steven, la fel ca Barry, a simțit o atracție irezistibilă către o carieră muzicală după ce a văzut exemplul tatălui său. Steven a început să ia lecții de pian de la o vârstă fragedă și a continuat să își perfecționeze abilitățile demonstrând un dar natural pentru muzică. Steven și-a descoperit vocația de chitarist pe măsură ce gusturile sale s-au îndreptat spre rock și metal pe măsură ce a maturizat. Și-a făcut un nume în industria muzicală, împărțind scena cu artiștii legendari precum Crowbar, Black Label Society și 5, 10 și 8. Impactul tatălui lui Steven, care i-a fost mentor de-a lungul vieții și profesiei sale, este evident de-a lungul carierei sale muzicale. Al doilea sofiu, Ashley, a fost la fel de profund influențat de Barry. La început, Ashley nu era foarte muzicală, spre deosebire de Steven, însă când Barry a auzit o melodie pe care Ashley o compusese pentru logodnica sa, totul s-a schimbat. Datorită admirației lui Barry pentru calitatea cântecului Ashley, a fost încurajată să urmeze compoziția și să se implice în industria muzicală. Barry și-a încurajat copiii să urmeze muzica ca o carieră și în cele din urmă, cei trei au început să colaboreze la cântece și alte proiecte. În 2005, Barry a apărut pe albumul Barbara Strand Guilty Pleasures, marcând una dintre primele lor colaborări semnificative. Barry s-a gândit că aceasta era o ocazie excelentă de a-i implica pe Steven și Ashley în procesul său creativ, așa că le-a adresat o invitație. Barry era încântat să lucreze cu fiul său, deoarece vedea potențial în Ashley, chiar dacă Ashley avea puțină experiență în crearea de cântece înainte. Colaborarea muzicală fructuoasă dintre tată și fiu a început cu acest proiect. Albumul sol din 2015. In the Now by Barry a inclus compoziții de Steven Ashley și chiar de Barry însuși pe toate cele 15 piese. Aprecierea lor comună pentru muzică este pe deplin reflectată în acest efort de colaborare. Prin includerea băieților săi în activitățile sale artistice, Barry și-a demonstrat angajamentul neclintit față de familia sa și a aprofundat relația dintre ei. Relațiile lor profesionale și personale au fost îmbogățite de experiența colaborării la acest album. Ca familie și ca colaboratori, alegerea lui Barry de a-și implica băieții în procesul creativ a favorizat un grad mai mare de conexiune între ei. Nu numai că au creat împreună o muzică fantastică, dar și-au consolidat legăturile și au pus bazele pentru viitoare proiecte. Barry și cei doi copii ai săi au construit pe succesul colaborărilor lor anterioare și continuă să producă muzică împreună acum. Colaborările lor muzicale sunt o reflectare a iubirii lor nemuritoare, unul pentru celălalt și a dorinței lor comune de a se exprima creativ. Toți trei și-au găsit fericirea și succesul în legătura muzicală a familiei. În ceea ce privește căsătoriile între vedete, Barry Gibb și Linda Grace reprezintă unul dintre cele mai rare exemple de devotament și iubire neclintite. Faptul că au perseverat împreună prin suișurile și coborâșurile vieții celebrității timp de peste o jumătate de secol de la nunta lor din 1970 este o dovadă a cât de puternică este legătura dintre ei. Menținerea unei căsnicii sănătoase și iubitoare în ciuda cerințelor faimei și averii este e mai remarcabilă lucruri despre relația lor. Căsnicia lor a rezistat atât de mult timp încât
Este o realizare în sine și un exemplu pentru ceilalți. Căsnicia lui Barry și a Lindei a fost neobișnuit de stabilă și lipsită de scandaluri într-o lume în care multe căsnicii ale vedetelor eșuează din cauza tentațiilor și a controlului public. Angajamentul neclintit pe care îl împărtășesc unul față de celălalt este o componentă cheie a realizărilor lor. De multe ori, Barry Gibb a menționat cum Linda a fost piatra lor de temelie, fiind alături de el și de copiii lor, la bine și la rău. Legătura lor este autentică potrivit lui Barry în ciuda criticilor și zvonurilor contrare. El își menține încrederea neclintită că soția sa și relația lor au fost de neclintit și a respins în repetate rânduri acuzațiile de adulter. Chiar și Barry a folosit exemple din propria viață pentru a arăta cât de devotați sunt. Acum peste 25 de ani, jucătoarea australiană de tenis, Iona Gulion, a făcut abordări către Barry fără să știe de starea sa civilă. Acesta este doar un exemplu al unei astfel de narațiuni. Barry și-a arătat devotamentul față de Linda refuzând invitația Ionei la el acasă. În plus, a rememorat ziua în care vedeta Hollywoodului Steve McQueen a încercat să-i cucerească inima Lindei ducând-o într-o excursie cu motocicleta. Amintirea modului în care el și Linda au rămas fideli unul altuia în fața unor astfel de tentații i-a adus aminte lui Barry de momente plăcute. Toate aceste anecdote arată cât de neclintite au fost dragostea și angajamentul lor unul față de celălalt, chiar și în fața tentațiilor asociate cu renumele lor. Copiii lor oferă o perspectivă diferită asupra factorilor care au contribuit la longevitatea căsniciei lor, completând gândurile lui Barry pe această temă. Fiul lor cel mare, Stephen Gibb, a trimis un mesaj emoționant pe Instagram în onoarea celei de-a 74 aniversări a lui Barry și a celei de-a 50 aniversării a nunții lor. La mulți ani de 50 de ani acestor doi copii nebuni și la mulți ani de 74 de ani tatălui meu. Stephen a adăugat în descriere fotografia cu urările sale sincere pentru părinții săi, subliniind cum legătura lor este mai mult decât o simplă călătorie personală. Este o sursă de mândrie și inspirație pentru întreaga lor familie. Remarcile lui Stephen demonstrează cum căsnicia dintre Barry și Linda a fost construită pe o bază solidă de respect și afecțiune reciprocă. Memorialul său portretizează frumos legătura dintre ei, demonstrând puterea lor de a înfrunta împreună adversitatea și dragostea lor de durată. Munca împreună este o altă caracteristică remarcabilă a căsniciei lor de lungă durată. Deși există elemente din trecutul lui Barry Gibb care ar putea oferi indicii cu privire la acest subiect, interesul publicului pentru conjecturile privind sexualitatea sa a crescut recent. După apariția lui Barry din 2023 la Kennedy Center Honors, zvonurile au început să circule. Cunoscut pentru contribuțiile sale notabile la arte și muzică, Barry a îmbrăcat la această ocazie prestigioasă un palton cu o căptușală curcubeu izbitoare. Acest fapt a stârnit interesul urmăritorilor săi și al presei, ducând la anchete cu privire la orientarea sa sexuală. La fel ca Dionne Warwick și Queen Latifah, haina lui Barry, prezintă nuanțe de curcubeu care sunt adesea legate de comunitatea LGBTQ+, și reprezintă diversitatea și incluziunea. Speculațiile cu privire la orientarea sexuală a lui Barry Gibb au început când a fost văzut purtând aceleași haine ca alți activiști LGBTQ+, notabil. Gibb este o figură renumită în industria muzicală, o retrospectivă a contextului și a istoriei imaginii publice a lui Barry Gibb ne va ajuta să înțelegem de ce au început aceste zvonuri. O declarație de modă îndrăzneață, care simboliza un mesaj de bun venit și diversitate, a fost căptușeala curcubeului de pe jachetele de la ceremonia de onoare a Centrului Kennedy.
Faptul că Barry a purtat aceleași haine ca Dionne Warwick și Queen Latifah, ambele susținătoare LGBTQ+, cunoscute, i-a făcut pe mulți să se întrebe dacă este și el LGBTQ+, sau doar aliat cu ele. Pentru a afla esența acestor zvonuri, trebuie însă să analizăm trecutul lui Barry Gibb pentru indicii despre sexualitatea sa reală. Am putea privi înapoi în 1967 și să vedem dacă au existat mici detalii care i-au determinat pe alții să speculeze despre orientarea sexuală a lui Barry. Fanii de toate vârstele au cântat împreună cu ei To Love Somebody, un single din 1967 al lui Barry Gibb și al trupei Bee Gees. Mulți consideră această melodie printre cele mai bune cântece de dragoste din toate timpurile. Celebrul muzician australian Nick Cave a mers până acolo încât a numit-o cea mai mare melodie de dragoste din toate timpurile, lăudând puterea sa de a face oamenii să simtă toate sentimentele. Barry Gibb a scris piesa To Love Somebody în onoarea lui Robert Stigwood, managerul său de la acea vreme, lucru de care mulți oameni nu își dau seama. Stigwood a fost o icoană homosexuală celebră, pe lângă faptul că a fost un om de afaceri musical de succes. După cum a recunoscut Barry într-un interviu acordat revistei Mojo în 2001, piesa a fost o dedicație pentru Stigwood, demonstrând respectul său profund pentru omul care a avut un impact profund asupra carierei sale. Mesajul dorit al cântecului potrivit lui Barry este unul de adorație mai degrabă decât de iubire. Cu toate acestea, Barry Gibb a precizat clar că ținuta cu tematică curcubeu era doar o componentă a temei serii și nu reprezenta în niciun fel orientarea sa sexuală. El a precizat foarte clar că alegerea sa vestimentară a fost menită să reflecte spiritul vesel al ocaziei mai degrabă decât orientarea sa sexuală. Ori asta va fi tot ce simțea Barry pentru Linda Gray, soția sa de aflat. Continuați vizionarea. Soția lui Barry Gibb, Linda Gray, a fost o piatră de nezdruncinat pentru el la bine și la rău, ajutându-l să treacă prin furtunile emoționale care l-au bântuit de-a lungul lungii și rodnicei sale cariere. Deși începutul anilor 1990 a fost o perioadă de succes imens pentru cariera lui Barry, a fost și o perioadă de dificultăți semnificative. Nevoile de faimă i-au afectat pe Barry și pe frații săi, iar aceștia au început să abuzeze de droguri. Când fratele mai mic al lui, Barry Andy Gibb, a murit în 1980, și 8 din cauza unor probleme cardiace legate de cocaină, a fost o pierdere teribilă pentru familie. Barry a fost devastat de moartea prematură a lui Andy, deoarece acesta fusese o parte integrantă a carierei muzicale a trupei Bee Gees înainte de triumful său solo. Linda Gray i-a fost alături în mod neclintit în această perioadă dificilă, susținându-l neclintit. Chiar și după moartea lui Andy, Barry a avut încă multe probleme. O altă pierdere devastatoare a venit în 2003, când fratele său, Jamon Morris Gibb, a decedat. Un atac de cord a fost picătură care a umplut paharul pentru Morris, care avea un istoric de probleme de sănătate provenite din luptele sale cu alcoolismul. În mare parte, datorită încurajării neclintite a Lindei Barry, a reușit să persevereze în aceste momente personale dificile. În aceste vremuri dificile, Barry a declarat public că Linda a fost o figură cheie în decizia sa de a nu consuma substanțe. Pentru el, ea a fost factorul decisiv care l-a împiedicat să calce pe urmele teribile ale fraților săi. De fapt, Barry a mers până acolo încât a spus că devotamentul nemuritor al Lindei față de sănătatea lui a fost pe deplin demonstrat atunci când s-a asigurat că orice substanțe ilicite pe care le aducea în casa lor erau distruse. Au fost momente bune și rele în relația dintre Barry și Linda, dar au fost mereu alături unul de celălalt. Nu pe locul 38 în lista celor mai mari 100 de cântăreți a revistei Q Magazine din 2007 se afla Barry Gibb,
El a făcut parte din trupa Bee Gees, care a fost una dintre cele mai bine vândute trupe din toate timpurile. O mențiune care precize că doar o mână de artiști, inclusiv Elvis Presley și Beatles, vânduseră mai multe discuri decât ei a fost inclusă în includerea lor în Rock and Roll Hall of Fame în 1997. Un succes masiv a fost al lor cu coloana sonoră a piesei Saturday Night Fever. În 1978, Barry a scris 4 hituri consecutive care au ajuns numărul 1 în SUA, ceea ce este încă un record. În 2002, frații Gibb Au fost înnobilați de Ordinul Imperiului Britanic, CBU, iar în 2018, Barry a fost înnobilat. Ordinul Australiei l-a numit însoțitor de onoare în 2022. Mulți muzicieni cunoscuți au înregistrat compozițiile lui Barry, iar acesta are un catalog de melodii de succes care se întinde pe 5 decenii. Printre producțiile sale se numără Kenny Rogers și Barbara Streisand. Oamenii încă îl așteaptă cu nerăbdare pe Barry Gibb și îl onorează pentru ceea ce a făcut pentru industria muzicală. Erați la curent cu toată povestea despre Barry și soția sa. În opinia dumneavoastră, cât de atractiv este cuplul? Vă rugăm să vă împărtășiți opiniile mai jos. Vă mulțumim mereu, v-ați făcut timp să vizionați acest film și sperăm că v-a plăcut. Vă rugăm să vă arătați susținere abonându-vă, dând like și distribuind videoclipul.